Sofie, bravo, bravo, ce bine că te-ai urcat acolo, bravo, bravo. N-ai vrea să te urci pe canapea acum? Ai vrea? Ai vrea să te urci pe canapea? Ia, hai să vedem cum te urci pe canapea. Hai, sus, sus, sus. Nu vrei? Nu, acolo pe canapea, Sofie. Sus. Hai să te văd cum te urci pe canapea. Hai, sus, sus, sus. Sofie, hai de pisi. Ce faci acolo? Ce faci acolo? Hai, Sofica. Ce faci, mă? Bravo, bravo. Sofie. Băbălușu. Lușu, lușu. Vrei camera? Nu, mămica. Lasă-mă să te filmez. Da, te filmam și eu puțin să te văd ce bebeluș drăguț ești. Bum, bum, bum. Plecăm cu mașina?